Tot vorbim despre guvernanță. Următoarea întrebare legată de provocările actuale ale domeniului și ale companiei și vine și cu cum vezi și cum crezi că o să afecteze noile măsuri care se vehiculează, renunțarea la facilitățile care trebuiau să fie pe 10 ani? Noi ne-au plăcut foarte mult datorită faptului că am reușit să atragem acasă, în România, muncitori care până în momentul respectiv erau în alte țări, lucrau în alte țări și care aveau, hai să zicem, o calificare foarte bună și care, din punctul meu de vedere, au ridicat tot nivelul calității în construcție în România. Da? Adică ceea ce s-a pus în operă, deci mâna de lucru. Sincer, într-un final, aceste facilități sau nefacilități sau schimbările acestea se vor simți atât la volumul investițiilor, cât și la costul acestora. Dar eu îmi fac griji pentru această forță de muncă pe care, încă o dată, am atras acasă muncitori, specialiști, care s-au format altundeva pe bani mai mulți și pe banii altora, cumva, și aveam o șansă să-i păstrăm aici și, într-un fel, îmi fac griji că, odată, scăderea volumului în construcții, pe de altă parte, creșterea prețurilor și care s-ar putea să ducă la scăderea venitului pentru muncitor, pentru forța de muncă, s-ar putea să nu fie benefică domeniului nostru. Cum ținem studenții aproape de domeniu? Că până la urmă au social media, au partea digitală, au influențăreala de acum. Cum îi mai ținem în zona asta a construcțiilor? Majoritatea copiilor vin cu o educație de acasă care îi face să respecte școala și să aprecieze învățământul. Astăzi noi am recuperat foarte mult din întârzierea respectivă, fiindcă Europa de Est e mult mai reactivă adică avem, nu știu, cred că suntem mai inteligenți, asta e. Scuze, am zis-o. Bine ați venit la un nou episod de Grafeni Talks. Astăzi suntem din nou la Cluj și vorbim cu Atila Pușcaș. Avem foarte multe povești, pentru că, deși nu ne cunoaștem foarte bine, dar sunt niște povești văzute din exterior care par impresionante și m-am gândit să le aflu și eu în discuția cu Atila de astăzi și să povestim mai multe. Atila e conferențiar și director de departament de structuri la UTCN în Cluj-Napoca și mai ești și director științific de cercetare și dezvoltare, că acum încercam să caut, recunosc după CV-ul tău. Acum trebuie să-mi dai tu detalii despre cele două roluri și dacă mai ai și alte roluri. Tot timpul rolul nostru este cel cu care ne identificăm în momentul respectiv cel mai mult, fiindcă, așa cum ai zis mai înainte, există această dublă afiliere, da? Și adevărul este că amândouă afilieri, să zicem, sunt niște iubiri pe termen lung. Discutăm de decenii deja în amândouă posturi și cumva cred că cele două se completează foarte bine și așa am ajuns ca o parte, hai să zicem, pragmatică, aplicativă să fie combinată sau să fie completată cu o parte teoretică mai științifică sau o parte a educației să fie completată cu partea cealaltă care la momentul respectiv îmi aducea beneficii financiare mai bune. E tot timpul acest echilibru pe care îl căutăm și cumva eu în această balanță am reușit să le pun pe amândouă și am încercat să trag de amândouă posturile mele timp de decenii. Cred că e foarte important, adică nu cred că s-ar putea face educație în zona universitară dacă nu ducem și lucru practic din mediul privat, deci e cu siguranță un aport mare pe care îl aduci, dar că tot vorbim de decenii, îți aduci aminte de prima zi pe șantier? După ce am terminat, am început cu proiectarea și
prima vizită, aș zice, vizită pe șantier, care a fost la câteva luni după ce am terminat facultatea și o vară petrecută în afara țării. Și am ajuns înapoi, am început imediat proiectarea și peste 2 săptămâni deja eram pe șantier pentru a verifica calitatea lucrărilor. Da, a fost un șoc. Adevărul e că a fost un șoc fiindcă la ceea ce am găsit la momentul respectiv pe șantier nu prea cred că avea legătură cu ceea ce desenasem eu și nu fiindcă nu au înțeles ei sau... evident, pot să fiu critic și față de ceea ce am livrat eu, dar ceea ce s-a realizat acolo chiar nu, să înțelegeți, diametrele de armături nu aveau legătură cu ceea ce era în proiect. Lungimile de ancoraj, elemente constructive care în domeniul nostru sunt, cred eu, esențiale, nu erau respectate, deci pur și simplu m-am dus acolo și am plecat de pe șantier cu un sentiment foarte neplăcut și evident a urmat ziua, adică partea cealaltă a zilei în care am început deja să scriu și să mă cert cu executantul. Și dacă compar momentul respectiv cu ceea ce se întâmplă astăzi, totuși cred că și prin perspectiva unui tânăr ca mine, deja evoluția este ușor cuantificabilă. Dacă ne gândim la calitatea lucrărilor care s-a executat cu 20 și puțin de ani în urmă în construcții, cu nivelul pretențiilor care erau față de construcție la nivelul respectiv, față de cofraje, față de materialele pe care le-am utilizat și față de detaliile care s-au utilizat, totuși cred că avem o evoluție și nu este neapărat o direcție proastă, adică suntem pe o direcție bună, cred, dacă ritmul este suficient, dacă viteza este suficientă, este deja o altă dilemă, deci se poate discuta, dar aici cred că e măsurabil, e cuantificabilă evoluția. Și dacă vorbim despre evoluția asta, a fost vreun moment care, o să folosesc un englezism, game changer și ne-a dus mai departe sau a fost o evoluție treptată? Cred că cel puțin în viața mea profesională și acest lucru se leagă și într-o oarecare măsură de companie. Tot timpul proiectele mari și provocările dincolo de hai să zicem, limitele noastre percepute la momentul respectiv, aceste provocări, aceste challenge-uri acceptate erau cele care tot timpul ne-au provocat să fim mai buni, fiindcă până la urmă scopul era aceasta, de a deveni mai bun, de a face față cel puțin la un nivel acceptabil unei alte provocări, de a crește în volum, de a face lucruri mai complexe și așa mai departe. Deci cred că a fost o evoluție din aceasta firească. În cazul studenților, de foarte multe ori zic că în momentul în care școala nu reușește să omoară curiozitatea lor, înseamnă că totuși au reușit să evită școala suficient de mult. Însă dacă nu rămân studenții cu o curiozitate, atunci este o problemă și, într-adevăr, avem o problemă cu generațiile noi. Deci curiozitatea aceasta și, cumva, cred că ceea ce vine din interiorul fiecăruia de a deveni mai bun, nu peste noapte, fiindcă acest lucru nu înseamnă, dar de a-ți focaliza energia astfel încât să devii mai bun. O evoluție firească, de altfel, care mi se pare în viața profesională la fel ca în viața umană. Cum arată, hai să spunem așa, viața studenților acum, că tot vorbeam despre plictiseala asta și zilele astea cât am fost la Cluj, am stat de vorbă și cu Șerban Țigănea și cu Joel, noi tot despre educație și despre ce ar trebui făcut mai mult în zona asta și cum nu se schimbă de la nivel central lucrurile și, practic, cel puțin în ultima perioadă, fiecare face câte un pas mic în direcția asta, deși toată lumea vrea același lucru din mediul universitar. Dar schimbarea se face foarte, foarte greu. Cum ținem studenții destul de aproape de domeniu? Că, până la urmă, au social media, au partea digitală, au influențăreala de acum. Cum îi mai ținem în zona asta a construcțiilor?
Cred că suntem o țară conservatoare din punctul acesta de vedere și s-ar putea să ne ajută să ne avantajeze în acest context, fiindcă totuși majoritatea copiilor vin cu o educație de acasă care îi face să respecte școala și să aprecieze învățământul. Este o provocare foarte serioasă, fiindcă, într-adevăr, tehnica evoluează mult mai rapid, deci într-un ritm alert, ritm pe care cadrele didactice greu reușesc să urmărească. Deci este foarte greu să ții pasul cu această evoluție. Studenții au nevoie de tehnici noi de comunicare, discutăm de atenția lor. Deci atenția studenților este mult mai scurtă decât de astăzi, este mult mai scurtă decât a fost, hai să zicem, atenția noastră de pe vremuri. Dacă nu-i știm foarte bine, dacă nu-i prins cu primele secunde, atunci ai pierdut pentru întotdeauna. Și în consecință, cred că este vorba de comunicare. Au nevoie de alte căi de comunicare. Acum, iarăși, deseori zic, Google știe mai mult decât pot să știu eu vreodată. Deci nu mă compar și nu vreau să fiu Google. Am informațiile astfel structurate în capul meu. În consecință, dacă vor să știe cum sunt informațiile structurate în capul meu și cum văd eu, hai să zicem, conexiunile acestea, atunci pot să fiu un facilitator în acest sens, însă cred că dacă ai o deschidere corectă, onestă față de studenți și o comunicare corectă, cred că totuși este, nu știu dacă e poțiunea secretă, dar cred că este o metodă de a te face înțeles. Tot timpul vor exista excepții, peste tot este așa, nu poți să ai asta cu 100% sau 120%, mă rog, în domeniul nostru nu există, dar poți să crești eficiența și, practic, prin, hai să zicem, această deschidere umană a lor, vor fi mai deschiși și față de cunoștințele tehnice pe care le avem și pe care trebuie să le livrăm și ei să-și strângă aceste informații să le însușească. Ducându-mă acum înspre mediul privat, cu ce lipsuri vin studenții în mediul privat? Și aici poate să fie părerea ta sau din părerile colegilor, că fiind în ambele tabere... Există conceptul de lifelong learning și eu cred că acest concept este unul funcțional și care ar trebui urmat și în cazul nostru. În cazul inginerului constructor care a dat cu succes și a susținut licența, devine inginer constructor și este momentul în care poate să uite de școală și de învățat. Nu este chiar așa, fiindcă vrând nevrând învață noi standarde, noi normative, metodologii de lucru, tehnologii noi, adică doar că nu se face acest lucru într-o variantă structurată. Cred că orice fel de societate este o continuare a școlii de dinainte, adică a facultății, ceea ce înseamnă că în conceptul nostru, noi tot, cel puțin la firmă, tot timpul știm că am preluat o materie brută cu care trebuie să începem să lucrăm și pe care să o formăm, hai să zicem, astfel încât să devină productivă pentru ceea ce ne dorim noi. Cred că aceasta este, adică fiecare societate, fiecare firmă, fiecare companie, să zicem, are acest rol de a educa și de a prelua tineri și de a-i duce mai departe, de a-i maturiza profesional. Pentru că am și interacționat, hai să spunem, în parteneriatul nostru de a implementa o soluție, cum e Autodesk Construction Cloud, feedback-ul de la colegi, am mai spus-o când ne-am văzut, e altfel, e altă companie. Adică toată lumea e deschisă, hai să evoluăm, există și o organigramă în care vorbeam de BIM management, BIM coordinator și așa mai departe și zic, uite, e interesant că de obicei lumea se așteaptă să vii să le spui ce trebuie să-și rezolve în companie în zona asta de implementare. Cum ați ajuns aici? Cum a ajuns momentul ăsta? Ai pornit de un an, de 2? E o strategie pe termen lung?
Cred că este vorba de o strategie și o dedicare în acest sens. Din punct de vedere al business-ului, cred că tot timpul trebuie să cauți câteva elemente acel aspect de diferențiere și din acea, hai să zicem, am zis mai înainte de curiozitate și acum zic de diferențiere din punct de vedere al business-ului, adică să fii un pic altfel, să fii un pic mai bun decât celălalt. Nu trebuie să fii bun prin faptul că ceilalți sunt răi, ci prin faptul că tu ești mai bun. Și este un aspect foarte important, fiindcă noi cred că ne respectăm concurența și încercăm să fim cu respect maxim. Evident, suntem bătăioși, dar e alt aspect. Și în ceea ce privește această evoluție și, hai să zicem, curiozitatea interioară, cred că cumva există această amprentă care s-a pus peste colegii noștri și dincolo de strategia companiei de a evolua în această direcție, de a avem o strategie, hai să zicem, digitală, încercăm să trecem către un management digital în a deveni mai hai să zicem, mai eficienți. Deci, cred că, până la urmă, scopul era, una dintre scopurile urmărite era să creștem eficiența, să devenim mai eficienți în ceea ce facem, dacă există tehnică care ne poate susține în acest proces, atunci să fim printre primii care aplică la aceste tehnologii și pe care le aplicăm. Să nu mai vorbim de faptul că în proiectare de foarte mulți ani încercam deja să construim în 3D, fiindcă construirea, deci practic trecerea de la un sistem BIM de la un model 3D nu este foarte, foarte mare. Mă rog, discutăm evident, aici n-aș fi vrut să profanez în niciun caz conceptul BIM prin această comparație de 3D, da? Să se înțeleagă că există diferențe foarte mari. Ziceam doar că din moment ce ai o structură sau o clădire construită cu foarte multe detalii sofisticate, etapa următoare să faci o trecere către BIM nu este deja atât de mare. Aici vreau doar să... Și în concluzie, cred că era această curiozitate și conceptul acesta de îmbunătățire, de a fi mai bun, de a deveni mai bun. Colegii care, ingineri constructori, proiectare, execuție, toți cumva vedeau această posibilitate și ca o unealtă care pe termen lung să ne ușureze munca. În niciun caz nu ne gândim pe termen scurt. Să fie foarte clar. În proiectare, să faci un proiect BIM față de schițele obișnuite, cred că ai, nu știu, încă la fel de... Adică îți dublezi orele de muncă pe proiectul respectiv, cel puțin. Adică în proiectare trebuie să fim conștienți. Da. Investiția într-un model BIM, însă beneficiul nu este la nivel de proiectare. Acolo pui efort mai mult. Beneficiul este pe parcurs și avem acest concept pe termen lung. Cred că aici e diferența. Și acest concept a fost foarte bine asimilat și de către colegii noștri care au înțeles că nu avem o gândire pe termen scurt, încercăm pe termen lung. Și de ce crezi că a fost sau e mai ușor la voi? Că pare o chestiune de cultura companiei, adică partea asta de change management, există o adopție mai rapidă, pentru că din alte interacțiuni, de obicei, e cineva care e pasionat de BIM, vrea să implementeze, dar nu prea are susținere. Și dacă cumva se întâmplă și din zona de management, s-a terminat tot, că vin obiecții de acolo. Pentru că fiecare se așteaptă și e normal, e natura umană, rezultate imediate. Probabil același gen de cultură e crescută acolo, e sădită și în alte tipuri de adopții, fie că e vorba de tehnologie sau că e vorba de... Cred că răspunsul poate fi doar unul mai complex, în care deci discutând de companie, una dintre diferențe cred că este un proprietar cu răbdare multă și care la rândul lui în evoluția companiei de foarte multe ori a inițiat astfel de încercări și a promovat chiar
această curiozitate și aceste evoluții interne. Doar ca să înțelegeți despre ce vorbesc, compania a lansat în Ungaria cu 20 de ani în urmă, 20 ceva de ani în urmă, un departament IT care a pregătit softul Constil, care actualmente cred că este una din cele mai bune software-uri pentru proiectarea construcțiilor metalice. Și dintr-o colaborare cu mediul universitar, deci compania cu mediul universitar, și pur și simplu fiindcă era altceva, adică era mai mult decât, era tendința aceasta de a fi mai bun, mai mult decât erai înainte. Și cred că face parte din viața noastră această, hai să zicem, răbdarea a proprietarului, care nici el nu așteaptă rezultatele neapărat a doua zi. Avem proiectate, deci tot ce ne proiectăm la nivel de management, lucrăm pe termen lung, adică cel puțin 5 ani. Deci viziunea e, inclusiv planurile financiare ni le facem cumva pe un termen mai lung, ceea ce îți dă, pe de o parte, evident, o responsabilitate mare, dar pe de altă parte îți dă și un anumit confort. Știi ce vrei să faci și peste 2 ani de zile și acest lucru li se transmite inclusiv colegilor. Planurile companiei și planurile pe care, hai să zicem, le stabilim împreună cu colegii din companie, le discutăm și sunt diseminate la nivel de companie, adică nu se întâmplă ceva și oamenii nu înțeleg de ce se întâmplă și care e pasul următor, fiindcă scopul este de a-i face să înțeleagă ce am făcut și de ce am făcut. Suntem ingineri, avem o gândire foarte simplă, nu ne complicăm viața, adică avem nivelul de cunoștințe de management limitat la nivelul de inginer. Și partea asta de a învăța continuu și e ușor când... Pare ușor când ai o viziune sănătoasă, cu valori și apoi oamenii se aliniază probabil mai ușor și de asta se simte și din exterior. Cum se simte adopția BIM la nivelul actual în companie? Pentru că, și o să zic că există percepția asta, sau poate exista, că nu există companii de construcție. Cel puțin până acum un an auzeam că nu există companii de construcții care se îndreaptă spre asta sau care adoptă. Acum e un trend și pare că mai multă lume merge în direcția asta. Dar cum ați reușit să luați? Că folosiți softuri diverse. Mergem în direcția asta. Cum a fost procesul ăsta și care e etapa actuală? Coordonări absolut zilnice între specialități. Ceea ce a fost nou a fost integrarea, de fapt, a ceea ce făceam înainte, un proiect hai să zicem 3D parametrizat, să integrăm într-un sistem care realizează project management bazat pe modelul BIM. Da? Cred că ceea ce am avut noi, practic, l-am luat și am pus în acest sistem și cumva am reușit această adoptare a celor două într-o măsură, pot să zic, suficient de bună. Deci nu suntem nemulțumiți cu ceea ce am realizat. Avem proiecte deja care în acest moment la nivel de project management sunt gestionate integral prin sistemul ACC și în continuare, ca să înțelegeți dedicarea colegilor, directorul tehnic adjunct ne-a solicitat ca toate contractele noi pe care le încheiem cu beneficiarii să menționăm că project managementul va fi bazat pe ACC, ceea ce este o solicitare din partea colegilor din execuție, care de obicei sunt greoi și de obicei încearcă să au tendința de a-și ușura munca, de a simplifica, chiar de a face improvizații câteodată. Solicitarea vine din partea lor. De ce? Fiindcă au înțeles care sunt beneficiile acestui sistem și dacă ai un standard intern și știi, ai sinapsurile formate pe acest standard, atunci, iarăși, avantajul este pe termen lung. Nu pe termen lung.
pe termen scurt avem mult mai multe ore alocate, colegi care sunt dedicați doar acestei părți de implementare și până la urmă gândirea aceasta pe termen lung. Da? Deci revenim la câteva concepte, nu avem secrete foarte mari, adică nu sunt niște lucruri foarte complicate, credem noi. Într-adevăr, mai vorbeam despre chiar astăzi cu Jolt că companiile de la bursă își exprimă strategia, își pun bugetele, își pun toate lucrurile, practic, și din parte din secretele astea. Implementarea e cea mai greoaie acolo. Acum, cine vrea și ia valorile și le poate însuși și le pune în companie, poate să găsească informațiile astea. Revenim puțin la partea de BIM și ACC. Era la un moment dat un executiv dintr-o companie, zicea, BIM-ul e doar pentru executiv că vor rapoarte. Și acum ai venit în completare cu directorul tehnic ajung. Când crezi că de BIM va beneficia și muncitorul? Sau dacă crezi că se va întâmpla lucrul ăsta? Discutăm de niște perspective totuși mai largi. Da. Și ar trebui să discutăm despre viziunea noastră și cum credem noi și eu cel puțin cum credem noi. Cred că prefabricarea și robotizarea va câștiga teren în domeniul construcțiilor. În mod evident, deci digitalizarea aceasta și BIM-ul cu siguranță ne va ajuta să gestionăm și să hai să zicem să rezolvăm proiectele într-un sistem BIM în contextul în care avem proiecte în construcții cu foarte multe semifabricate, prefabricate, da? Adică prefabricarea părerea mea, va câștiga teren și în momentul respectiv, într-adevăr, BIM-ul va deveni mult mai important și mult mai relevant și la nivel de muncitor. Adică în momentul în care muncitorul aproape ca într-un sistem Lego și într-adevăr într-un sistem mai avansat decât situația pe care o avem acum. Dacă am numerotat, să zicem, cărămizile și toate le-am dotat cu coduri și așa mai departe, atunci am putea să spunem că și acum suntem aproape la acest nivel, dar nu este încă așa. Cred că aici e cu tehnologizarea aceasta a domeniului construcțiilor, prin robotizarea care ar trebui să intră și în prefabricarea în construcții și cred că aici va avea un rol mult mai important. Dar, încă o dată, nu este vorba de 2-3 ani, s-ar putea să fie un pic mai mult. E vorba și de faptul că cultura construcțiilor trebuie să se schimbe ușor. Adică ce așteptări avem față de construcții. Sunt direcții foarte multe care sunt cercetate actualmente, nu sunt neapărat compatibile, deci sunt unele care sunt complementare, altele care sunt direcții total diferite și la fel ca și în OpenBIM, da? Ar trebui să fie câteva direcții principale pe care ne vom porni. Acum interacționați în multe proiecte, toate au cumva legătură sau și cu un partener care e statul sau și mai multe poate unde sunt beneficiari în piața de acum. Vezi vreo deschidere? Ai văzut într-un loc spre ce înseamnă BIM, OpenBIM? Vezi schimbarea asta făcându-se la un moment dat și la stat și în administrație? Am făcut parte din comisii tehnice cum nu mult timp în urmă pentru reglementări în domeniul acesta BIM și pot să zic că da, am constatat că există un angajament din partea domeniului politic. Acum vedem foarte de îndeaproape că există această ciclicitate de maxim 4 ani pentru un guvern care coordonează activitatea și care are influență majoră asupra evoluției. Discutăm de un domeniu în care, totuși, iarăși, ar trebui să avem o gândire mai mult pe termen lung. Există semne, nu putem să negăm acest aspect, însă nu văd încă un angajament ferm.
Să nu uităm nici de necesitățile tehnice pe care va trebui să le avem disponibile, fiindcă, într-adevăr, perspectivele sunt extraordinare. Deci, într-un moment dat în care ai trecut cu toate într-un sistem BIM, cu foarte mulți parametri, tot mediul construit, hai să zicem, avem scanat și avem toate clădirile într-o evidență, însă discutăm de niște capacități tehnice pe care încă în acest moment nu văd disponibile. Adică trebuie să facem pașii încet, să evoluăm în acest sens. Din partea guvernanților, cred că nu toată lumea înțelege importanța acestei digitalizări. Că tot vorbim despre guvernanți, următoarea întrebare legată de provocările actuale ale domeniului și ale companiei și vine și cu cum vezi și cum crezi că o să afecteze noile măsuri care se vehiculează, renunțarea la facilitățile care trebuiau să fie pe 10 ani și s-ar putea să fie anulate azi, mâine, că nu știm exact când. Da, din versiunile de lucru pe care sau la care am avut acces, se pare că vor rămâne unele și vor dispărea altele, adică unele dintre facilități vor rămâne, altele vor dispărea. Nouă ne-au plăcut foarte mult datorită faptului că am reușit să atragem acasă, în România, muncitori care până în momentul respectiv erau în alte țări, lucrau în alte țări, și care aveau, hai să zicem, o calificare foarte bună și care, din punctul meu de vedere, au ridicat tot nivelul calității în construcție în România. Da? Adică ceea ce s-a pus în operă, deci mâna de lucru. Sincer, într-un final, aceste facilități sau nefacilități sau schimbările acestea se vor simți atât la volumul investițiilor, cât și la costul acestora. Dar eu îmi fac griji pentru această forță de muncă pe care, încă o dată, am atras acasă muncitori, specialiști, care s-au format altundeva pe bani mai mulți și pe banii altora, cumva, și aveam o șansă să-i păstrăm aici și, într-un fel, îmi fac griji că, odată, scăderea volumului în construcții, pe de altă parte, creșterea prețurilor și care s-ar putea să ducă la scăderea venitului pentru muncitor, pentru forța de muncă, s-ar putea să nu fie benefică domeniului nostru. Adică aceasta este hai să zicem, o durere pe care o văd și care s-ar putea să se producă în domeniul nostru. Îmi povesteai înainte să dăm rec că tocmai ce ați semnat un proiect. Ești optimist pentru ce va urma în legătură cu proiectul? Ăsta e feeling-ul general, hai să spunem, în construcții, toată lumea, sunt proiecte. Dar care sunt provocările actuale? Se schimbă piața construcției, este o piață foarte dinamică, la fel ca și celelalte, fiindcă până la urmă fiecare domeniu poate să afirme acest lucru. Schimbările pe care le percepe în acest moment este că România, care din păcate nu era neapărat hiperdezvoltată în domeniul industrial, prin ceea ce se întâmplă în ultima vreme și cu forța de muncă plecată din țară și nu prea revenită, avem încă, în continuare, dacă ne comparăm cu alte țări, avem, cred că, un handicap la nivel de construcții industriale, adică facilită producție industrială. Și ceea ce văd în acest moment că un trend pozitiv care a pornit cu câțiva ani în urmă și creșterea producției, adică creșterea volumului de construcție în acest domeniu industrial, da? Acest trend pare să se oprească în acest moment și se schimbă piața construcțiilor. Sunt în acest moment mult mai multe construcții de alt tip. Hai să zicem construcții publice care sunt mare parte cu bani publici sau chiar investiții ale statului, ceea ce este foarte bine pe de o parte, fiindcă este responsabilitatea statului să devină un jucător
pe această piață, în momentul în care se simte o scădere dincolo. Însă, încă o dată, acest lucru de scăderea investițiilor în domeniul industrial cred că ar trebui cumva compensat și o atenție aparte din partea guvernanților ca să sprijine acest domeniu și nu din cauza construcțiilor, fiindcă, încă o dată, la nivelul construcțiilor nu ne putem plânge. Cred că e termenul auzit deja, dar sunt lucrări și pentru următorii 2 ani avem deja, aproximativ știm ce vom face în următorii 2 ani, însă, iarăși, vrem să știm că pe termen lung vor arăta lucrurile bine. Întorcându-ne la Cluj și la piața construcțiilor de aici, din Cluj, se anunță un proiect gigantic, cel mai mare din Transilvania, pare că. Cum vezi lucrurile aici? E realizabil? Mulți clujeni ar zice că nu o să facă niciodată metrou din Cluj. Se face, pare că s-a semnat contractul. Privind din perspectiva expertului din Cluj și a clujanului în același timp, dar și cu un touch de că se poate realiza monstrul ăsta de proiect care ar putea să schimbe fața sau subteranul orașului. Da, ar fi într-adevăr un game changer pentru Cluj. Mi se pare că am zis și înainte că Clujul devine un oraș sufocat dacă ne gândim la traficul din oraș și la urbanistica orașului. Pentru a rezolva aceste probleme, într-adevăr, trebuie să taie în carne vie, fiindcă altfel nu se rezolvă. Deci, fără durere și doar prin politici prietenoase, nu cred că se rezolve problemele de aici. Într-adevăr, Clujul are o evoluție spectaculoasă. Nici eu nu sunt născut în Cluj, am devenit clujan cu câțiva ani în urmă, câțiva mai mulți. Și îmi place aici, cu toate că s-ar putea să nu îmbătrânesc în Cluj, adică mi-aș dori totuși, cred că un pic mai încolo, mai multă liniște. Revenind la metrou, am reținerile mele, îmi doresc, încă o dată, și visez la momentul în care vom avea autostrăzi mai multe și vom avea infrastructura necesară acestui transport prin Cluj. Însă știm foarte bine că există provocări tehnice, provocări date de geologia acestei zone, deci sunt provocări foarte mari pe care specialiștii vor trebui să le rezolve. Îmi doresc să se întâmple, am rețineri, iarăși sunt ultra realist din acest punct de vedere dacă lucrurile acestea se vor întâmpla în următorii 2-3 ani sau așa cum era termenul, apărea prin ziare 28 parcă, până 27-28, însă dacă se va începe acest proiect și avem deja câteva stații și vom avea într-adevăr lucrări începute, deja este un pas înainte. Începe proiectul, e o ocazie poate, nu știu, pentru mediul universitar să existe ceva colaborări pentru că nu s-a mai făcut în zonă. În București, unde se fac extinderi, sunt provocări și au fost întârziate lucrări, perioade de 10 de ani întârziate, acum și acolo sunt proiecte. Poate fi o oportunitate pentru specialiștii din zonă să învețe sau să formeze o generație de tineri în lucrări în zona asta? Este o specializare, hai să zicem, nișă, care, deși avem linia aceasta de CFDP, căi ferate, drumuri, poduri, tuneluri, nu suntem foarte familiarizați cu aceste tematici și dacă discutăm de geologia, de geotehnica acestei zone, avem specialiști, cred eu, foarte buni la Universitatea Tehnică și care pot participa în aceste proiecte. Evident, experiență nu avem, însă există cunoștințele necesare și există curiozitatea aceea de a participa și de a realiza lucruri mărețe. Cred că universitatea ar putea să fie un partener
hai să zicem, de succes pentru astfel de realizare, chiar dacă nu avem în acest moment o astfel de expertiză acumulată. Specialiștii pe care i-am format, adică studenții care ulterior au devenit ingineri constructori, sunt cu siguranță foarte mulți formați și pe această specializare. Experiența în România este relativ redusă la construire de metrouri. Nu degeaba a venit o firmă străină care a și câștigat această licitație. Vom vedea, sunt optimist. Excelent. Ducându-mă puțin și din experiența asta de 20 de ani, care a fost pentru tine proiectul de suflet? Nu știu dacă am avut proiect de suflet. Am avut mai multe proiecte de suflet, fiindcă, într-un fel, în momentul în care ajungi să negociezi cu beneficiarii și să ajungi la semnarea unui contract, se creează deja o oarecare relație umană, în care cred că comunicarea aceasta și respectul reciproc, comunicarea caracterizată de un respect reciproc este esențial în fiecare proiect. Dacă ar trebui să menționez câteva proiecte, una dintre proiectele așa de suflet, care era game changer pentru compania noastră, era fabrica Rigips la momentul respectiv în Turda, care în 2004 pentru noi să participi la o fabrică de gips cartoane de o dimensiune total diferită decât ceea ce construisem înainte, era pentru noi un game changer. Deci cred că era printre puținele lucrări sau cea mai importantă provocare și care ne-a învățat pe noi ce înseamnă prin partenerii pe care i-am avut, prin beneficiari și prin inginerii beneficiarului, ne-a făcut să evoluăm în a înțelege ce înseamnă un project management profesionist. Până atunci eram niște, hai să zicem, ingineri cu intenții bune și cunoștințe tehnice suficiente pentru a realiza astfel de lucrări, dar eram foarte entuziaști și convingători. Acum, că tot am zis că nu avem neapărat concurență, care e un proiect făcut de altă companie la care nu știu dacă neapărat ți-ar fi plăcut să participi, poate și asta, sau care crezi că e o mare realizare făcută în România în ultimii 20-30 de ani? Nu aș putea să amintesc doar o singură lucrare. Cred că pentru noi cumva aceste lucrări spectaculoase, săli de sport și stadioane, noi nu am intrat pe această piață, însă mi se pare că sunt obiectele acestea sportive, mi se par foarte spectaculoase. Îmi pare rău pentru cei care nu sunt fani fotbal, nici eu nu sunt cel mai mare microbist, dar sunt construcții, dacă mă uit din punct de vedere a construcțiilor realizate, cred că sunt totuși foarte multe construcții spectaculoase care s-au realizat la noi în țară și cu care ne putem mândri. Arată foarte bine, funcționale, frumoase. Fotbal să mai avem. Fotbal să mai avem, că aici o să zic o chestiune personală. Băiatul meu cel mare merge la fotbal, din pandemie a descoperit pe consolă, merge la fotbal. Îi place și îmi place și mie pentru că e un joc de echipă și am zis că dacă probabil nu va ajunge fotbalist, dar măcar va învăța lucru în echipă, va învăța locul de pe cum să stea pe bancă, cum să asculte de antrenor și să ajute când... E un joc social interesant, da, un experiment social, da. Da, plus oameni din medii diferite, iar foarte important pentru noi. Pe de altă parte, mă ia și la meciuri cu el mult și mai trebuie să vedem și fotbal aici. Asta e lipsa. Stadioane sunt într-adevăr, dar... Tot timpul depinde de nivelul de comparație, fiindcă dacă ne comparăm poate cu echipele cu care se bat, s-ar putea, rămânând la acest exemplu, s-ar putea să fie tatăl, părintele, suporterul să fie mulțumit. Depinde, fiindcă tot timpul depinde unde țintești. Adică care-i scopul tău, unde vrei să ajungi. Astăzi am citit iarăși cu maxim o oră înainte să ajung aici, hai să zicem un CV, o solicitare a unei tinere tenismene care, la 13 ani, care
până la urmă își caută susținere în această activitate, fiindcă este o investiție totuși serioasă și care scrie așa: vreau să devin cea mai bună tenismenă. Și am zis, wow, deci dacă la 13 ani cineva își poate formula acest lucru, înseamnă că probabil, deci nu cunosc părinții, nu cunosc fata, dar mi s-a părut ca fenomen, deci în momentul în care ai reușit să-ți definești o țintă și în mod consecvent lucrezi pentru acest scop, mi se pare un lucru absolut de respectat. Deci tot timpul depinde de nivelul de comparație. Care ar trebui să fie ținta unui absolvent, și să o vorbim într-o perspectivă la fel, nu cel mai bun la tenis, dar pentru domeniul ăsta, ce ar trebui să-și propună el peste 10 ani de zile, peste 20 de ani? Ceea ce ar trebui să înțeleagă, cred, absolvenții de construcții, este că este o comparație greșită să ne comparăm cu IT-ul. Și este, cred eu, problema cea mai mare a Clujului în acest moment, fiindcă indiferent cine ce specializare are și ce cunoștințe și cât a învățat și ce face actualmente, toată lumea se compară cu acest mediu al IT-știlor, ceea ce, din punctul meu de vedere, este greșit. Evident, toți tinerii noștri sunt nerăbdători să devină milionari, să aibă, nu știu, prima mașină, prima casă și așa mai departe. În domeniul construcțiilor, evoluția nu cred că este atât de spectaculoasă din punct de vedere financiar ca și în IT. Și aș putea să intru în exemple, dar cred că toți știm astfel de exemple. Ceea ce ar trebui să înțeleagă absolvenții noștri este că un inginer constructor are o evoluție mai lentă din punct de vedere financiar. Ceea ce am văzut în ultima vreme, că ai noștri absolvenți sunt mult mai materialiști decât am fost noi. Nu înseamnă neapărat că sunt mai răi sau sunt mai buni. Nu, era o altă comparație. Nu judecăm, fiindcă nu-i rolul nostru. Sunt diferiți. Și trebuie să înțelegem că ei sunt mult mai materialiști, adică în cazul lor ei trebuie să înțeleagă dacă fac ceva pentru bani, atunci unde vor ajunge și să aibă cumva acele milestone-uri foarte bine stabilite, că în momentul în care voi ajunge acolo, voi avea, nu știu, salariul dublu sau, mă rog, plus 5%, plus 10%, adică să aibă, să vadă niște etape și să aibă o perspectivă de evoluție. Construcțiile sunt diferite decât în IT. Cred că în construcții maturizarea aceasta profesională vine împreună cu venituri, nu știu, mai consistente, hai să zicem, mai bune. Acum nu o să mă rețin să te provoc și pe tine. Cum vezi tu cariera ta sau cum va arăta munca ta peste 10 ani de zile? Cea mai mare dilemă este în învățământ și nu din cauza faptului că nu îmi place ceea ce fac, ci pentru faptul că avem inteligența aceea artificială care ne provoacă și pe noi în acest moment și nu știu dacă în 10 ani de zile învățământul în forma actuală pe care o practicăm astăzi va rămâne la fel sau similar sau dacă va fi nevoie de noi. Din punct de vedere al acestui subiect al AI-ului, nu îmi fac grijă în construcție, încă nu suntem la nivelul la care să ne pensionăm și să așteptăm, nu știu, acel venit garantat acasă. Nu cred că este în construcții că există această dilemă deocamdată. Provocarea cea mai mare a mea este aici, în învățământ, dacă într-adevăr rolul cadrului didactic rămâne același sau va trebui să se schimbe și cum ne vom putea adopta în timp la nevoile, hai să zicem, schimbate ale viitorului. Luând postura se schimbă, că tot sunt alegeri anul viitor. Facem un exercițiu de imaginație că deodată îți place politica. Nu știu dacă ai fost implicat până acum și ești într-o postură de prim-ministru, hai să spunem, cu rolul executiv max. Ce ai schimba la învățământ ca să ne ducem în direcția asta? Adică poate să fim, ce simt că nu suntem destul de adaptabili în zona asta a învățământului. Nu reușește să adapteze cu ritmul
care ar trebui. Că poate, ok, nu avem cunoștințele tehnice, dar poate ne concentrăm mai mult la soft skills, la lucruri în echipă, la cum ne adaptăm mai ușor cu celelalte arhitecții, cu structuriștii, cu topografii, cu executanții. Ce ai schimba la modul, adică, da, avem prima mână. Vine o lege în zona asta. Da, nu mi-am făcut, adică îmi vine foarte greu să îmi imaginez acest lucru, niciodată nu am avut astfel de gânduri. Hai să formulez, deci dacă aș avea posibilitatea să schimb, da? Așa. Fiindcă prim-ministru chiar nu așa să devin. Perioada aceasta a pandemiei ne-a arătat că, de fapt, concluziile de după, că există foarte mari probleme în cum comunică tinerii de astăzi. Fiul meu de 18 ani cred că a uitat să comunice, s-a uitat că are nevoie de colegi în perioada pandemiei, fiindcă se simțea foarte bine cu calculatorul și cu orele online, în care putea să stea în orice poziție și nu deranja pe nimeni. Și cred că uităm de foarte multe ori că nu suntem doar profesioniști, suntem și oameni și noi apreciem foarte mult acest aspect al omului. Adică dacă aș schimba ceva, nu aș vrea să preiau un sistem anume, fiindcă nu știu dacă există sistem ideal. Cred că, iarăși, nu cred că am putea să schimbăm ceva atât de tare sau atât de profund încât sistemul dintr-o dată să devină un sistem ideal. Nevoile fiecărui tânăr adică nevoile tinerilor sunt diferite. Nu suntem toți la fel și e foarte bine normal, acest lucru. Iarăși discutăm de statistică. Unii se vor ridica, alții nu. Cred că la partea aceasta de soft, adică educatorii, profesorii, ceea ce am zis că încercăm să avem o comunicare mai bună, fiindcă deci tinerii trebuie să înțeleagă că au un rol important în societate. Eu aici văd o problemă foarte mare. Deci ei termină, nu știu, ajung să devină ingineri licențiați și unii dintre ei au un scop în viață și ceilalți nu prea. Și cred că problema aceasta e o problemă care de la an la an, procentul de cei pierduți este de la an mai mare și de aceea cred că acolo aș lucra un pic sau acest lucru aș încerca să schimb, să înțeleagă că au un rol și nu sunt doar o statistică, ci sunt esențiale pentru societate. Pentru că ți-am promis că încheiem mai repede, ajungem oricum aproape de o oră. Doar o întrebare aș mai avea. Care e sfatul cu care băiatul tău de 18 ani ai vrea să rămână toată viața lui? Cred că trebuie să întreb eu de la ceilalți care consideră sau cred că au reușit să-i dea un astfel de sfat. Deocamdată mă lupt în a mă face înțeles sau în a mă exprima față de el fără să fiu întrerupt și fără să știe de dinainte ce vreau să îi zic eu. Așa că astăzi am niște provocări. La fel cred că și noi eram la fel la vârsta lor, adică nu este nimic ieșit din comun, suntem generații diferite. Cred că tineretul și în general profesioniști așa un pic mai multă smerenie cred că ar trebui să avem, fiindcă, mă rog, în spatele aparențelor de foarte multe ori realitatea este mult diferită și dacă am fi, hai să zicem, mai simpli din foarte multe puncte de vedere și mai sinceri, cred că am putea să fim mai eficienți. Excelent. Și poate și mai fericiți. Excelent. Cu sfatul ăsta încheiem discuția de astăzi. Mulțumesc, Atila, mulțumesc și bravo Chez și ce faceți acolo. E un exemplu de urmat și nu zic doar că avem noi o relație sau am lucrat la un proiect, dar chiar sunt impresionat pentru că am văzut feedback-ul și am văzut ce faceți și sper să ia cât mai mulți constructori, concurenți acest model. Pentru că am zis întotdeauna, dacă se maturizează piața, ne maturizăm și noi în același timp și competiția face bine. Construim vieți și susținem familii și este un lucru esențial.
Excelent, cu asta încheiem. Nu mai avem nimic de spus. Mulțumesc mult încă o dată. Până data viitoare, spor la Construi România. Ceau, ceau! Mulțumesc mult! Mulțumesc și eu. Excelent! Eu nu mă așteptam, că noi n-am povestit înainte, dar conversația știu că multe dintre răspunsuri n-au primit neapărat, adică multe dintre întrebări nu au primit neapărat răspunsul potrivit, dar în timp ce începeam să vorbesc, eu mă duceam exact în direcția în care îmi veneau mie ideile. Ce zic întotdeauna, că e și o chestiune de obișnuință și că dacă ne-am fi cunoscut mai mult, mai facem. Mai facem și ne obișnuim cu ideea și conversația merge. Nu, dar a fost foarte bine și e odată mesajul transmis, dar și modul cum e transmis e foarte bun. Adică eu sunt... Bun, acum sunteți mai specialiști în acest lucru, așa că nu pot decât să vă felicit pentru ceea ce faceți. Încă o dată, această variantă de comunicare, de exemplu, rămânând tot la fiul meu, ascultă foarte multe podcasturi. Deci, cred că dacă aș face eu podcast, m-ar asculta mai mult decât mă ascultă actualmente, așa că s-ar putea să vin și eu aici cu niște discuții, că poate așa mă ascultă. Însă, într-adevăr, este varianta prin care vă faceți înțeles și puteți transmite informații. Ceea ce nu am zis, dar iarăși este o altă idee cu gândirea critică. Tot timpul să nu iei de gata tot ce ți se zice și 100% așa e. Nu, fiindcă exact conceptul acesta de a te uita în spatele lucrurilor e gândirea aceea critică care, din păcate, tineretul, dar nu doar, din păcate, nu doar tineretul, foarte multă lume uită să fie critic și pornind de la mass media, pornind de la orice ți se zice, ai câțiva, hai să zicem, influenceri în viața ta și ăia ce zic e Biblia ta, este greșit. Trebuie să ai raționamentul tău, judecata ta, trebuie să ai gândirea ta critică care funcționează și care te protejează de influențele proaste. Da. În fine. Pus și în cadru și în sistemele potrivite. Ce cred, iar că lipsește în România, gândirea asta sistemică. Poate la mine e o chestiune naturală, dar eu tot timpul mă duc, ok, e sistemul greșit, e procedura greșită, dar cum îmbunătățește acolo? Și dacă mai mulți am face, nu mai zic dacă ar face statul român asta, ar fi... Eu nu cred că statul român, deci are o inerție atât de mare încât am văzut. Deci am văzut doar la regulamentele acestea, deci faci o licitație proastă și nu poți să scapi de cei care... Și atunci să scoți cumva ceva utilizabil de la unii care nu se pricep și în fine. E un proces anevoios. Mă rog, mai aveam o idee, dar am uitat, așa că probabil nu era interesant. Povestim data viitoare. Nu, mi-am adus aminte. Da, așa. Eu, de fapt, am fost cu Erasmus, fiica mea e cu Erasmus acum plecată. Înainte să intru, am vorbit cu ea și chestia asta cu lifelong learning, asta discutam cu ea, apropo că s-a înscris la niște cursuri suplimentare și așa. Și eu când am fost cu Erasmus plecat prin 99-2000, în Spania au fost niște danezi și la orele de AutoCAD, da? Deci lucram în AutoCAD și noi mergeam acolo, ne pricepem, foloseam autolispuri și mai generam unele și altele și ei nu foloseau autolispuri, adică nu aveau lispurile lor, dar aveau lispuri pregândite, preconcepute, aveau standarde în layere. Deci în AutoCAD, în 2000, când noi abia începusem să utilizăm AutoCAD, ei aveau sistem național de denumire ale layerelor, care layer cu ce folosești. Deci erau într-o stare de, hai să zicem, evoluție în acest sens, care noi eram super departe de faza respectivă. Și totuși, cred că astăzi noi am recuperat foarte mult din întârzierea respectivă, fiindcă Europa de Est e mult mai reactivă adică avem, nu știu, cred că suntem mai inteligenți, asta e. Scuze, am zis-o. E posibil, asta e bine să ne lăudăm și să reușim și lucrul ăsta. Mulțumesc! Construction today is more complicated than ever before.
complete quality work safely, dozens of teams must work as one to deliver one plan, one project, one vision. Realizing that vision begins by bringing teams together, from design to plan, from build to operate. Connected teams collaborate seamlessly and securely with powerfully simple, purpose-built solutions. And project data needs to be more than just accurate. It needs to be connected, connecting workflows to drive better, faster decisions. Decisions which can mean the difference between profit and loss. Decisions which lead to insights. Insights that work around the clock to monitor and escalate risk. Connected teams, connected workflows, connected data. This is the new possible in construction. This is Autodesk Construction Cloud.